I started breaking the all-time records of the biggest selling albums of all time. They called me weird overnight, strange, wacko. You know, they said I'm a girl, homosexual. He wants to buy the Elephant Man bones. He sleeps in a hyperbaric chamber. None of that stuff is true. Ciudățeniile și misterele l-au însoțit însă pe tot traseul vieții lui. Unul dintre cele mai discutate subiecte a fost cel legat de sănătatea megastarului. Deși rareori s-a știut cu adevărat de ce suferă artistul, speculațiile au fost nenumărate. Biograful lui, Ian Halperin, afirma că megastarul se luptă cu o deficiență alfa-1 antitripsinică, o boală foarte gravă care l-a lăsat pe jumătate orb. Halperin susținea că Jackson nu mai poate vorbi, are un enfizem pulmonar și sângerări interne. Recent, tabloidul britanic The Sun a scris că megastarul ar fi contractat un stafilococ în timpul unei operații estetice și că bacteria îi mănâncă masa musculară. El ar fi fost zărit în fața unei clinici curând sângerânde pe față și pe mâini. În mai anul acesta, tot presa britanică susținea că artistul ar fi fost diagnosticat cu cancer de piele, dar că boala ar fi tratabilă, iar Michael Jackson nu ar avea niciun motiv să-și anuleze concertele de la Londra. Deși de fiecare dată purtătorii de cuvânt ai megastarului sau membrii familiei s-au grăbit să dezmintă, varianta că ar fi fost grav bolnav a fost întreținută și de aspectul ciudat al regelui pop, de masca pe care o purta frecvent pe figură și mai ales de numeroasele operații estetice la care ar fi fost supus încă de tânăr. Una dintre variantele avansate de un faimos specialist britanic este că Jackson suferea de o tulburare dismorfică, o boală psihică rară care se manifestă printr-o preocupare anormală a pacientului față de înfățișarea lui. Obiectul obsesiei este localizat de obicei la nivelul feței. Michael Jackson, căruia îi se atribuie 30 de operații estetice, purta machiaj inclusiv un pat, spunea fosta lui soție Lisa Marie Presley. Se pare că era mereu nemulțumit de înfățișarea sa și că încerca să-și ascundă defectele pentru a nu se simți fără valoare. Megastarul a negat însă mereu că ar fi avut un șir atât de lung de intervenții chirurgicale. În schimb, faptul că megastarul începuse să capete trăsături de alb, deși provenea dintr-o familie de culoare, a stârnit mereu ironii, glume și reproșuri din partea criticilor, a familiei și a celor care îl acuzau ironic de rasism. Obsesia de a deveni alb a fost probabil principala sursă a bolilor lui. S-a spus că a făcut transplanturi nereușite de piele, intervenții prea multe la nas, implanturi de păr. A încercat tot ce s-a putut pentru a deveni altcineva. He tried to hide it for quite a while. You know, he'd always try to cover with makeup and even out his skin tone and everything until it just got so extensive. I mean, it's all over his body. De-a lungul timpului și mai ales în perioada scandalurilor legate de acuzațiile de pedofilie, psihologii și psihiatrii au încercat să explice comportamentul bizar. Jackson, un individ cu constituție fragilă de adolescent, ar fi suferit de retard psihoemoțional, care l-ar fi făcut să trăiască într-o perpetuă copilărie. Creating things that I love. And what I love, kids happen to love, or the child that lives inside the adult happens to love. E un fel de Peter Pan, un copil mare, remarcau psihologii. Vorbește cu o voce de copil, are atitudini și preocupări copilărești, e tulburător de inocent și trăiește într-un parc numit Neverland, ca și personajul scoțianului J.M. Barrie. Peter Pan, to me, represents something that's very special in my heart. You know, he represents youth, childhood, never growing up, magic, flying. Probabil că tot acest comportament copilăresc i-a și făcut pe mulți să fie convinși de acuzațiile de pedofilie. Adevărat sau fals, cert este că atacurile la care a fost supus, stresul prin care a trecut și slăbiciunea fizică i-au grăbit degradarea. Un martor ocular declara recent că, în pofida măsurilor de siguranță luate de bodyguards, a reușit să întrezărească fața lui Jackson și că i-a văzut pielea exfoliată. Arăta ca un șarpe, spunea martorul, cutremurat de înfățișarea starului. În ultima vreme era atât de slăbit încât părea umbra celui care a fost. S-a spus că suferea de lupus și vitiligo, de stres și atacuri de panică și a fost văzut în Las Vegas în căruciori cu rotile, cu o mască chirurgicală pe față și o șapcă pe cap, incapabil să se ridice pe propriile picioare. Autopsia va lămuri probabil cauza morții și bolile de care suferea regele pop. Mare parte din viața lui va rămâne însă un mister, pentru că Michael Jackson a preferat ani în șir izolarea în parcul Neverland, acolo unde își trăia propria poveste fermecată.